tuturor și bine v-am găsit la un nou joc. Așa, astăzi ne jucăm Free Fire. Sunt înăuntru, nu mai m-am jucat de un an și aș vrea să văd cum mă descurc pe el. L-am alături pe Handicapation de Achimacia, așa îi să zice lui, Handicapation. Dar eu îi zic Achim. Uite, al dracu mă trage de deget, nu vrea să-l ia în gură. Tu ești prost, tu mai ai de deget. Ia, eu te iau de deget. Da, mă, tu Revenim din avion, papa. Salutare, am revenit din avion, acum sărim pe aici, nu mai m-am jucat și eu de foarte mult timp. Cum nu te duci de un an? Nu mai m-am jucat de un an Free Fire. A, da, mă, ieri, alaltă te-am văzut cum joci Free Fire. Bă, la altă ieri mă jucam PUBG, m-am prostit cu PUBG. Da, mă. Am player, căcați, player. După un an nici canalul nu l-ai făcut. Da, abia n-am făcut canalul, ești nebun. Da, mă, tu l-ai făcut de la 3 ani. Mă, ia, uite ceva pe jos. I-a trecut prin crați. Bă, facem și noi așa? Stai, bă, că mă joc Free Fire. Nu mai te da mare. Bă, și tu la doamna te dai mare? La doamna Gabi, la doamna ta? Ce se întâmplă dacă Cristi Hai, înseamnă bă, că l-am omorât, bă. descar și o Free Fire. Descarcă, de-abia facem vloguri împreună. Ok, nu. Facem flocuri. Stai, bă, că mă omor aici trecu. Mai știi atunci în clasa tu că tu îi zicea lui Dani, Dani, vrei să fii? Da. Vrei să fii prietenul meu? Și el a zis, nu, du-te în pui mei. Ehe? Am glumit, mă, înțeles nimic. Eu uite, bă, ce i-am dat-o, bă. Știi cât e ceasul? Cât e nasul. Cât e nasul, bă. Da, mă. Uite, bă, cât am omorât 3. Știi cât spuiai? Ce? De ce? Soția ta, știi cât spui o fară, știu eu. Vreo 67. Dacă o violez în fiecare seară. Și înseamnă că trebuie să cumperi câte 67 de prăjituri. Păi atunci nu încape nici Bă, floare. stați, mă. Așa, hai să vedem ce mai omoră și noi pe aici. Acum am nebunit de tot. Da, mă, tu nu omori nimic. Am 3 persoane omorâte. Da, mă. Free Fire omorât. Dar nu mai am găsit niciunul. PUBG Dubai. Așa. Hai că mi-a dat Dubacea, cred. Bă, nu mai am gloanțe la ăsta. Și trebuie să-l omor. Cu morăi, de cu pușca în furcă. Și n-ai să-i dau, mă, dacă n-am gloanțe. Nu ai Cristi. N-am gloanțe de noi. Da, mă. N-ai. Am rămas fără de tot. Bine, cât îți iei gloanțe, făi de în furcă. Că nu mai plece cu furca. 4 oameni aveam omorâți, mă, dacă l omoram și pe ăsta. Da, mă. Unii mergea cu furca, unii cu mașina. Așa. Mașina se numește furt. Bă, știi cum se numește mașina? Mănata. Măta. Oh, shit. Bă, cum o cheamă pe maică ta? Marian. Haideți, bă, că mă omoră.
mă, cu minte. Am 5 persoane omorâte. Uitați-vă, fraților, merg și-l vă post să-i văd. Așa. Tu ce faci, mă, filmezi? Filmezi? Da. De fapt, stric eu filmarea? Stai, mă, cu minte, și eu nu te stricata? Ok, mă. Da, mă, tu faci aici și... Așa. Da, hai, pa, că ți-aduc Bă, n-au un pachet. furat playerul. Da. Vreau să te zic la oameni că fumez. Stai că Ce? ți-aduc eu aici un pachet de țigari, ia. Aici, ia, că fumez. Să fumez, bă, ia. Bă, Cristi, mergem la magazin să ne luăm un pachet de chipsuri. N-avem bani. Zic lui mama dacă pot să iau pe caiet și mâncăm. Tu te mă să-ți iei, mie nu mi-e popstări chipsuri. Poți, atunci o ciocolată, ceva înghețată. Bă, am 7 persoane, eu am omorât cu mâna mea. A, da, și în PUBG ai 3. În PUBG nu mă descurc, mă, să omor. Da, mă. Pe bune. S-a lăsat nouă idei de PUBG, tu așa ai făcut. Ura, mă joc și Free Fire. Cum ai zis ultima dată la PUBG? Bă, ultima dată la PUBG a fost acum 2 zile. Ehehe. Așa, hai să vedem ce mai facem pe aici. Trebuie să câștigăm. Așa. Îl scuzați pe ăsta că e a nebunit. Așa. Fuge copii pe aici, nu, în loc să... Mergeam și eu și îl întâlnesc pe băiatul ăsta. Beatu, cum te cheamă? Beatu! Beatu! Băiatu! Cum te cheamă? Stați-mă, filmează. Ai, băgare! Ai. Mi-a dat un palme ăsta de manorote. Hai, plecați. Vine răfa, mă. Așa, haide, mă. E bun. E bun și ăsta. Mai ne întrebăm dacă e ceva. Mai ne-am întrebat. Așa, bă, hai, cam nou. E bine dacă fac 10, ar fi bine. Hai că fac 10. Haide, mă. Stai, sunt 2 mei. Ăsta e Am super. norocel. E de Luca, că și margi la perucă. Băiate, e de Luca, margi la perucă. E de Luca, ia margi la perucă. Hai. Cer scuze, dar nu mai am jucat de foarte mult. Înainte dădeam numai capuri, acum n-am setări făcute, n-am nimic. Ah. Vedeți și voi cum stă treaba.
Așa, stați puțin. Așa, am luat mașinuța. Nu prea știu să... Nu vorbesc mult la Free Fire. Dacă e unul mai bun și mă bate. Muzică de nal. Ha, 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 ha. Muzică de nal. Bye, bye! Am să vă duc Așa. Puu. Așa. mă duc să-mi pun sandalele de ligri. Na. Haideți și voi așa, ca o idee. Hai mă, că mai suntem 5. Fără nimic. Hai să mai suntem încă 3. Haide să vedem. Mă scuzați dacă e pe fund altceva. Așa. Doamne, bă! Nu mai am 19 glonțe, trebuie să și mai am 13 glonțe la ăsta. Așa. Așa, hai să vedem unde sunt ceilalți. Așa. Așa. Aici, la stâlpul de la Barney, aici. Așa. Aici, Scuzați că vorbește un copil. Bine, hai să fii cu minte și să nu poste nimic. Da. Așa. Bine, pa. Este buia! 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 Înainte de dăm numai capul. Așa. Așa. 19 kg. Și Așa face tot? bun. Bun, v-a plăcut acela. Bun, cred că v-a plăcut acest vlog. Dacă așa, hai. Pa, pa!